Salut, eu sunt Ocamen și bine te-am găsit la un nou videoclip de Minecraft. Bine, uitați-vă la skin-ul meu, foarte mișto, nu? Dați-vă un comentariu dacă vă place. De acum o să jucăm cu mapă. După uitați să-i skin-ul, eu am aici asta, mișto. Fără am cumpărat cu băieți. Aici am pus să fac lemn, deci vedeți că sunt mici. Și văd că aici nu au ajuns copaci. O să tăiem puțin, dar o să ne apucăm să tăiem copacii ăștia de aici. Atât. Pentru că restul sunt o grămadă. Dacă eu poate până la sfârșit, dar nu cred că o să arăt cu toți. Of, greu. Un copac l-am distrus. Eu aici am un cal cărnură, de fapt am de iscărbă. Am avut un cal ușă. Aici scrie interzis mobiler și casa mea. Acum sus, hop. Și hai să dăm puțin de aici. Cum să nu consumăm. Aici cred că după ce să tăiem pe ăla, că acolo trebuie un turn. Dar o să nu e o grămadă asta în pădurea asta. Cred că să mă pun eu saltare. Sunt câteva zile. Nu știu cum să ardem lemnul ăsta. Pentru că nu folosesc lemn nou. Ce-am făcut? Nu, te stinge focule, nu. Așa. O să luăm două. Luăm toate topoarele care le-am. Lăsăm asta aici, lăsăm asta aici. Asta. Am o săgeată la mine. Pun mai multe. 13. Spune aici topoarele. Unul după altul. 1, 2, 3. Am trebuit să mă fac, o să mă aprind dimineața numai. Nu spune mult de miner. Și să vă arăt un truc foarte mișto care l-am descoperit aici. Hop! Am urcat și hop! Iar aici nu pot să sar pentru că e prea mică rană. O să fac asta. Nu stați cum. Stați să vă arăt. Direct, gata. Nu pot să sar mai jos pentru că, vedeți, să încap în plan. Și acum așa. Să-mi cazi, dormi. Cum adică nu e noapte, sunt punică. Și uitați ce am găsit. Așa am găsit. Era țin minte că era 2, de fapt un Enderman și un zombie cu armură. Și cred că era și un piggy, că era ceva cu sabie până. Și am găsit aici sabia asta de diamond, asta de ras, topor encantat și frânghia cu lemn, piatră. Nu duce. Am mobila hard. Bă, ușă. Haide, da. Nu trebuie să vină unde să... Dar trebuie să fac așa de lemn. Mobila hard. Stai puțin să văd.
Am pe... Așa, ca să ne culcăm. Ar trebui să radem oaia, ne trebuie luna. Să facem covorul ăla. Unde e? Oaie, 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 te-ai spărat pe mine. Ți-am luat toate camele, dar nu ai bani. Dacă pe tine nu te omor, dar te prind. Am terminat de tăiat copaci și încă se mai văd urme. Sau nu vreau să cresc, nu am fi. Dar noi o să ne punem de... După ce se termină astea, după ce dispar, am... Cred că aproape... E, cu foarte tomate am consumat. Acum merge să lucrăm lemnul. Dureze o grămadă. Uitați-vă cât le-am fac. Și asta nu se mai termină. Stacuri. Vedeți cum mai am loc? Nu cred. Venim aici. Frate, cât lemn am aici. Nu cred cât lemn am. Mă întreb dacă sunt lucruri astea ce mă fac. Începe să se consume în sfârșit.
durează o grămadă, deci cât că mă la jumătate de oră stai toți copacii, toată pădurea. Acum vom folosi lemnul ăsta să facem bețe. Gata. Am făcut faza cu bețe, nu trebuie prea multe. Vom face carpet, că am nevoie să-mi decorez casa. Și văd normal. Gata. Vedem. Durează o grămadă de aia mari să se ducă, pentru că dacă este un lemn, el nu se mai duce. Și așa. Hai să vedem ce se întâmplă. Se duce. Da. Din câte se pare, nu avem prea multă baterie și nu oprim. Asta se făcut de... Deci cam în acest episod nu cred că punem. Oricum, videoclipul, dacă vedeți aici, uitați, aici, s-a făcut de 14 minute și o să... Acum, da, practic, nu prea am făcut nimic, dar merge pentru un prim episod. Deci, să știu, am pe Facebook, și cam acesta a fost episodul nostru de astăzi. V-am mai zis odată că vreau să fac așa. Dați-mi la urmă, era mai bine așa. Wow, să vedem. Deci, să zicem, nici poa. Cum zicem, ceva așa de Minecraft. Dați-mi în comentarii așa în sala de încheiere când facem un episod de Minecraft. Deci, până atunci, să zicem, pa.